Și am auzit cu toții de Hansa, radiallahu anha, în istoria Islamului, în timpul profetului, sallallahu alaihi wasallam, o femeie care și-a pierdut 2 frați înainte de Islam, înainte să accepte Islamul. 2 frați au murit într-o bătălie, a stat un an întreg și a jelit, i-a plâns, a scris poezii care au intrat în literatura limbii arabe. Mai târziu, când s-a făcut musulmană, a pregătit 4 dintre copiii ei și i-a trimis să lupte pe calea lui Allah, subhanahu wa ta'ala. Și a primit vestea că toți cei 4 au murit în acea bătălie. Femeia care cu 2 ani înainte și-a jelit fratele ani de zile, da? Înainte să se facă musulmană, acum când a devenit musulmană, a rostit mulțumită credința în Allah subhanahu wa ta'ala. Deci toți cei 4 băieți care i-a dat, i-a pierdut în acea bătălie.